Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem un membru nou în familia de buget a celor de la Huawei și anume Y7 Prime 2018. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Am aici cutia telefonului, haideți să o desfacem împreună și să vedem ce găsim înăuntru. Pentru început, avem telefonul într-o folie de plastic, dar îl voi lăsa deoparte și voi reveni asupra lui mai târziu. Avem aici cheița pentru SIM, care este în acest carton. O voi lăsa și pe ea aici. Cablul de încărcare micro USB cu încărcătorul de 1 amper, carticele și atât. Am desfăcut telefonul din folie și l-am pornit și l-am setat pentru prima utilizare. Ce pot să spun? Huawei anul acesta m-au păcălit destul de bine și m-au făcut să cred că țin în mână un telefon premium. Însă, el este făcut în totalitate din plastic. Are un aspect lucios și îi conferă o oarecare eleganță, pot spune. Și nu în ultimul rând, îmbinările sunt făcute atât de bine încât se simte extraordinar în mână. Dar atât despre primele impresii, haideți să vedem și ce specificații are, pentru că nu este îndeajuns doar să arate bine, ci să și ruleze bine. Pentru început, pe partea din față avem ecranul IPS de 6 inch ce are rezoluție de 720 pe 1440 de pixeli cu un aspect 18 pe 9 și o densitate de 269 de pixeli per inch. Unghiurile de vizualizare sunt foarte bune, în schimb luminozitatea nu este foarte puternică, așadar va fi destul de greu de utilizat în lumina directă a soarelui. În partea de sus se regăsește earpiece-ul, ce are în stânga sa senzorul de lumină ambientală, ce este foarte bine ascuns, urmat de camera de 8 megapixeli cu diafragmă 2.0 capabilă să filmeze 1080p la 30 de frame-uri pe secundă. În ultimul rând, în dreapta este doar blițul LED cu intensitate reglabilă pentru a capta imagini mai luminoase. La baza telefonului se află doar logo-ul Huawei centrat sub ecran. Mergând mai departe către spatele telefonului, în partea superioară avem setup-ul dual camera așezat orizontal. Acesta este format dintr-un senzor de 13 megapixeli cu f2.2 și unul de 2 megapixeli ce este folosit pentru percepția adâncimii, ajutând la crearea efectului de bokeh. Împreună, cele două camere sunt capabile să filmeze la o rezoluție Full HD cu o rată de 30 de cadre pe secundă. Lângă acesta se află flash-ul single tone și microfonul secundar, iar un pic mai jos, într-o poziție destul de ușor accesibilă, senzorul pentru amprente ce funcționează destul de rapid. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, peste care cei de la Huawei au adăugat propria lor interfață, Emotion UI, ce a ajuns și ea la versiunea 8.0. Pentru acest model, producătorul a ales un procesor octa-core Snapdragon 430 la 1,4 GHz împreună cu acceleratorul grafic Adreno 505 și ajutat de 3 GB RAM. În testele noastre sintetice, în Geekbench, telefonul a scos 674 de puncte în single core, 2758 de puncte în multicore, iar în AnTuTu 58.138 de puncte. Contrar acestor numere, telefonul nu prezintă sacadări sau întârzieri în utilizarea aplicațiilor de zi cu zi, cum ar fi browsing web sau telefonia mobilă sau câteva mesaje date. În jocul nostru preferat, telefonul nu s-a descurcat excelent, dar nici foarte rău. Imediat ce am deschis aplicația, hardware-ul a fost recunoscut, iar setările minime de grafică au fost recomandate. PUBG se poate juca fără nicio problemă, însă, în cazul în care sunt mulți jucători, apar întreruperi ocazionale. Așadar, Y7 Prime nu este un telefon pentru gaming, însă poate rula jocuri mai puțin solicitante, putând să ofere o experiență fluidă de gameplay. La capitolul fotografie, Huawei Y7 se descurcă bine în condiții bune de lumină. Viteza de captare este mare și reușește să surprindă chiar și elemente aflate în mișcare, păstrând un nivel de detaliu destul de ridicat. Povestea se schimbă în cazul unei scene mai întunecate, camera nu mai surprinde așa bine detaliile, iar granulația este destul de mare. Totuși, trebuie să ținem cont că acest telefon nu are stabilizare optică. Am păstrat pentru finalul videoclipului una dintre cele mai interesante părți ale acestui telefon și anume deblocarea facială, care funcționează destul de repede, având în vedere că cei de la Huawei nu au inclus niciun fel de senzor biometric pentru acest lucru și iar el folosește doar camera de pe față. Așa că pentru cei 880 de lei, mie mi se pare că telefonul ăsta își face treaba de la A la Z cât se poate de bine. Iar pentru a te putea bucura de telefon toată ziua, cei de la Huawei au pus înăuntru o baterie de 3000 de mAh ce rezistă cu brio datorită optimizării
marilor software. În final, acest device este un telefon care arată foarte bine, iar raportul calitate-preț este unul excepțional de bun. Ca alternativă pentru acest produs, aveți Xiaomi Redmi Note 5, ce are o performanță un pic mai bună decât acest Huawei și vine cu Android 7.0. Sau Asus Zenfone Max Plus, ce are o rezoluție mai bună la display și o capacitate a bateriei mult mai mare, ambele având un design metalic. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, el a fost Huawei Y7 2018, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețul actualizat. O seară bună!